citesc chiar mult și oricât aș studia, se pare că sunt lucruri ce mai am de învățat. Am pantofiori, rochițe așa, zici că-s prințesă deja. Eu am de toate, dar oare se poate să reușesc cumva? Oh, dar cât să mai încerc și ce să mai fac, când de atâtea ori simt că eu nu le sun pe plac. Ei mă privesc, dar ce gândesc? Mă văd ca pe o prințesă sau greșesc? Dar azi vor vedea și vor spune așa: ea chiar e un succes. Trebuie să mai încerc și să rezist. Asta e șansa să arăt ca ei pot fi. Totul stă în evantai sau în rochia ce port. Deși eu cred că ce contează e în interior. Deci o să mă duc, destul să trec, să arăt că mă descurc perfect. Azi voi străluci și voi dovedi ca ceilalți eu pot fi. Dar trebuie să mai încerc și să rezist. Asta e șansa să arăt ca ei pot fi. Te voi greși, nu e nimic.